Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face o citire generală, colectivă, pentru a vedea cum stăm cu energia pe o zi de vibrație 31. Voi face o citire colectivă astăzi pentru că am foarte puțin timp la dispoziție. Am început să lucrez la previziunile pentru luna iunie, pentru fiecare zodie în parte și sunt un pic presată de timp. Am eu ambiții mari, numai că știți cum este, nu prea sunt stăpână pe timpul meu. Când ai copii mici, așa se întâmplă și datoria mea este în primul rând față de fetița mea. Eu filmez doar când ea doarme. În casă la mine, doar când doarme fetița mea, pot lucra, să filmez în liniște, în tihnă, să pot fi coerentă, pentru că altminteri știți cum sunt copiii mici, curioși, cu nevoi, așa cum este și firesc de altfel. Vreau să vă povestesc astăzi ceva foarte fain, foarte frumos. M-a lovit așa o amintire puternică și se leagă de mesajul zilei de astăzi. În 2009, dacă bine mi-aduc aminte, anul 2008-2009, am făcut o scurtă excursie în Budapesta cu soțul meu. El este din Timișoara și împreună cu familia obișnuiau foarte des să meargă în Ungaria la cumpărături și să viziteze, pentru că așa este cumva tendința acolo. Am fost de foarte multe ori în Ungaria. Pentru mine este o țară de suflet. Am fost la cumpărături după ce am petrecut o zi absolut superbă. Am vizitat Budapesta. Ce să mai, o zi de vis. Ne-am întors către graniță, să mergem acasă în Timișoara și când să ajungem noi să predăm documentele, ele de unde nu erau. Mi-am uitat geanta undeva. Am pierdut realmente geanta în care aveam actele. Am stat noi puțin pe gânduri, ce să facem? Să ne întoarcem la ambasadă, la consulat, era deja foarte târziu, în jur de 10 seara și soțul meu a spus, avem două alternative, ne întoarcem sau hai să încercăm să vedem ce putem face dacă toți suntem aici. Am trecut de punctul de frontieră cu Ungaria, în care vameșul a fost amuzat, realmente amuzat. Ne-a verificat bagajele, a văzut că am fost la cumpărături, că erau în posesia noastră doar rochii, tricouri și chestii de genul și suveniruri ce mai cumpărasem de acolo. Iar vameșii din România m-au întrebat cine este primar în orașul în care locuiesc și cum ne-am cunoscut noi, eu fiind din București și soțul meu din Timișoara. Soțul meu este gemeni și este un tip foarte glumeț. Gemenii au energia aceasta de copii, niciodată nu știi ce să crezi, spun lucruri, te fac realmente să te simți bine. Sunt oameni foarte amuzanți și foarte inteligenți de altfel. Pentru că este soțul meu, gemenii sunt guvernați de Mercur și ce al lor e al lor. Mă rog, a povestit el acolo, cum ne-am întâlnit noi și apoi pe mine când m-a întrebat cine este primarul, am spus că habar nu am. Eu știu cum o cheamă pe mama și cam atât. Sunt complet apolitică. Am reușit, m-au lăsat să trec. Am trecut emoționată și plângând de bucurie, pentru că nu mi-a venit să cred. Întâmplarea era de așa natură încât se puteau întâmpla în luate câte ca lucruri, nici de cum să am parte de acel desnodământ. Vă dați seama că ochii mei au transmis clar adevărul, ceea ce se și întâmplase. Am ajuns în București, în sfârșit ne-am întors la joburi în corporație, ca toți tinerii. La 2 săptămâni după, când urma să-mi fac programare pentru a-mi face din nou actele, pentru a-mi scoate actul de identitate, primesc un mail pe adresa de e-mail de la serviciu că mi-a fost găsită geanta la magazinul X dintr-un complex mare de magazine. Doamnele de acolo mi-au căutat în portofel, mi-au luat cartea de vizită și mi-au scris pe adresa de la locul de muncă pe e-mail.
Întâmplarea făcea să am o colegă care vorbea limba maghiară, am făcut un transfer bancar, le-am trimis bani să-mi plătească transportul, mi-au trimis înapoi rucsacul și acela a fost un moment în care mie mi s-au așezat foarte multe informații în minte, pentru că mai ales voi cei care mă urmăriți, pentru că deja ne cunoaștem, vă știu după nume, după prenume, dacă există vreo seară în care, sau vreo zi în care unul dintre voi nu apare, nu-mi scrie sau nu știu, mai mult timp, să știți că mă gândesc, oare o fi bine, mai știu și problemele de sănătate pe aici colo, ale unora dintre voi și mă îngrijorez pentru că așa sunt eu, Mercur în pește, asta face. Și știți că am mai povestit în filmări anterioare că noi suntem toți aceeași nație, că această separare prin graniță și prin altă limbă vorbită are de fapt legătură cu disonanța cognitivă și cu programarea, pentru că noi putem învăța orice limbă străină vorbită pe această lume, în această lume, pe acest plan terestru. Dar că este fix vorba despre programare, înveți ca într-un program prin repetiție, pentru că al nostru creier este elastic, asta ne spune și neuroplasticitatea și prin repetiție învățăm. Suntem toți unii și aceiași. Nu vă mai spun cât de minunat m-am simțit când tot printr-o delegație de la locul de muncă am vizitat Scoția, am stat vreo 2 săptămâni, 3, cam așa, și m-am simțit acasă. Suntem toți același neam. Vă las cu informația asta astăzi pentru că avem această lună în pești care ne duce în subconștient. Mi-a venit această informație în timp ce eram la cumpărături astăzi, după ce am lăsat-o pe fetița mea la grădiniță, și am văzut de la spate o doamnă care semăna cu bunica mea și a început inima să-mi bată foarte tare, mi s-a făcut dor de ea pe loc, instant, și cumva m-a dus așa pe această pantă a amintirilor. Iar când am ajuns acasă și am despachetat, am simțit că mă mănâncă ceva aici, că am o chestie pe mână. Când m-am uitat, uite, o să mă scarpin puțin pentru că ăsta a fost efectul. Nu știu dacă se vede exact. S-a format așa ca o inimă și sunt exact 5 puncte, ca un fel de diagonală cu un punct în mijloc apărut. Nu știu dacă se vede. Uite, o să-mi fac o inimă și vă trimit astăzi tuturor iubirea mea. Ceva de genul acesta este. Așa, este mai ascuțit aici. Și are 5 puncte fix așa. Și vă explic imediat și ce înseamnă. Pe 5 era data de naștere a bunicii mele, iar pielea este cel mai mare organ al corpului nostru. Protejează, ne oferă protecție. Lesne de înțeles că inima este simbolul iubirii, iar atunci când apare o eczemă, o iritație pe piele, intervine anxietatea de separare. Am luat o scurtă pauză pentru că m-am emoționat și a trebuit să-mi modelez vocea înapoi pentru a fi coerentă. 2 lucruri trăite de mine astăzi și experimentate de mine astăzi au legătură cu sufletul bun și cu iubirea. Oameni dragi, să știți că există iubire adevărată. Poate nu acolo unde noi o căutăm, poate nu din partea oamenilor către care noi ne direcționăm toată energia și toată atenția, dar există iubire adevărată și există oameni cu suflet mare în această lume, către care eu mă înclin. Pentru că fără ei, uite, noi n-am putea să fim. Astăzi, pe 31, avem Împărăteasa și Magicianul. Să faci ceva din suflet. Dăruiește ceva. Oricui și oricum. Pentru că ești iubit, pentru că ești în siguranță și pentru că binele atrage după sine bine. Voi face și eu o faptă bună. Fac mereu, de câte ori pot. Știu că poate unii vă plictisiți, mergeți către
Mesajul pe care îl căutați astăzi aici, suntem oameni și, așa cum am spus, pe Jupiter în Gemeni, constat, ni se plictisesc, că ne pierdem esența, că nu mai avem răbdare. Dacă eu vin și vorbesc despre lucruri, o fac cu inima deschisă, ofer energie bună și susținere, tocmai pentru a ne feri și pentru a vă ajuta să vă feriți de disonanță cognitivă, pentru a vă oferi explicații complexe cât pot eu de inspirat în fiecare zi, ca să înțelegeți și de unde provin anumite cauze pentru situațiile pe care le aveți astăzi. Degeaba tratăm efectele, pot să fac o citire de 10-12 minute în care să vă zic stânga sau dreapta, da, astăzi totul este bine, sau uite-ți capă o lacrimă, dacă nu înțelegi și care este cauza. În viață, orice acțiune are și o consecință. Deci undeva s-a produs o cauză care a rezultat într-un anume efect. Avem Împărăteasa și Magicianul. Poți începe ceva nou. Pot fi proiecte legate de muncă, pot fi proiecte legate de casa ta, pot fi proiecte care acum se pot concretiza. Cel puțin le poți începe în această perioadă. Atenție, uite la lucruri grăbite, la concluzii pripite, la nerăbdare. Nu știu câți dintre voi știți că inteligența artificială de la Google se numește Gemini sau Gemini în engleză. Da, fix, uite, Jupiter este în Gemini. Ne îndreptăm către artificial, superficial, către plastic, către câte și mai câte. Astrograma momentului astăzi vorbește țipătare, dacă știi cum să vezi detaliile, clar viziune, clar vedere, dar nu claritate, nu, clar viziune și clar vedere. De genul acesta, conexiunea cu alte frecvențe, care înseamnă alte planuri de existență. Noi suntem în planul material, cei care nu mai sunt lângă noi sunt pe o altă frecvență, pe un alt plan, într-un alt plan, cum vreți voi să-i spuneți. Asta înseamnă această zi. Vă puteți conecta cu absolut oricine, indiferent la câte mile, kilometri distanță de voi se află. Vorbiți telepatic, gândiți, deschideți-vă sufletul și transmiteți iubire. Inspirați iubire astăzi pentru că se întoarce. Avem tensiunea dintre luna din Pești cu Soarele și cu Venus, lună care este în conjuncție cu Saturn, și mai avem și conjuncția dintre Mercur și Uranus, care ne ajută să fim geniali astăzi, să pătrundem într-un univers doar de noi știut, dar care ne oferă astăzi claritate și soluții practice la problemele noastre. Luna și Saturn vorbesc despre strămoși, uite, despre lucruri ancestrale, despre cauze emoționale care au legătură cu străbunii și de unde ne putem extrage iubirea de sine, de neam, de aproape. Sunteți auziți, poate nu sunteți auziți de cine trebuie. Poate este momentul să vă reorientați. Iar Marte din Berbec cu Pluto din Vărsător ne împing către independență, către autonomie, către suveranitate, noi la nivel de suflet, către a face lucrurile corect și către simț civic, către a da, către comunități. Comunitățile vor fi cheia în viitorul nostru și oamenii cu care să simți la fel și alături de care să te regăsești. Ideea de protecție, de siguranță, de trib va conta. Să vedem mai departe. Palmă. Și numărul 18. La fix 18 grade se regăsesc astăzi Luna și Saturn. Luna, am spus că este subconștientul nostru. Este conexiunea dintre trecut
și viitor prin momentul prezent reprezintă practic modalitatea în care noi procesăm emoțiile. Emoții care, uite, pot avea legături profunde cu trecutul nostru, iar Saturn este roata. Este și maturitatea, este și responsabilitatea, este și structura, este fundația, o fundație emoțională. Cineva te ajută astăzi să te simți bine, cineva, indiferent unde este acest cineva, îți întinde astăzi o mână care te susține. Fie că este din alt plan, fie că simți astăzi ceva, exact cum am spus, clar vedere. Poate fi și clar simțire. Destinul, numărul 18 și luna. Capeți claritate în ceva ce te interesează, ce este de mare interes pentru tine astăzi. Ai un download, descarci din eter, din câmpul de energie, o informație extraordinară pentru tine astăzi. Mă uit aici la palmă și nu știu dacă știți, a avut loc evenimentul acela neplăcut în Palma de Mallorca. Insula Comorilor. Racul, casa, trecutul, familia, numărul 9. Se închide ceva, la 9 grade se regăsea Venus, la 1 grad se regăsește Jupiter. Ceva ce are legătură cu iubire pură, cu ceva necondiționat. Cineva ți întinde astăzi o mână de ajutor. Sau poate tu ești astăzi cel care întinde o mână de ajutor unui om care are nevoie. Mâna de ajutor poate fi un gând bun, poate fi o faptă bună, poate fi orice. Se încheie ceva la tine în familie, în spațiul locativ, ai o reușită, ierți pe cineva, poți să ierți pe cineva sau cineva te iartă astăzi. Poate fi vorba despre tine sau despre cineva drag ție. Broasca țestoasă, ia-ți timp, dă-ți timp pentru lucrurile pe care vrei să le începi. Nu te grăbi, nu trage repede concluzii pentru că îți scapă detalii. Cercetează, fă liste, pro și contra, gândește-te de 2 ori înainte. Broasca țestoasă este simbolul racului, pieptul. Dacă simți ceva în piept astăzi, fii atent la emoțiile tale. Dacă te simți izolat, vorbește cu străbunii tăi, te pot ajuta. Uite, numărul 1 și Vărsătorul, Portăreața. Este ceva puternic, ești în siguranță, ai nevoie de energie, ai nevoie de optimism, ai nevoie de determinare. Doar tu singur poți să urci. Coloana vertebrală, pentru cei care vă știți cu provocări aici, poate fi ceva de genul numărul 6, luna iunie, să aveți parte de un eveniment fericit. Pentru cei care ați îndurat, a persistat o provocare în viața voastră și vă strânge cumva acum acea situație, vă simțiți copleșiți într-o formă sau alta, vă puteți elibera. Iar pentru alții dintre voi, dacă vă simțiți copleșiți, faceți tot ceea ce vă stă vouă în putință să vă ridicați de acolo. Nu vă lăsați, nu vă lăsați, oameni buni. Mai facem așa. Gândiți-vă la ceva, puneți-vă în gând o întrebare despre când. Când? Timpul. Să ne uităm la timp, pentru că avem luna în conjuncție cu Saturn. Când se poate rezolva ceva? Avem ca perioadă, ca interval, câteva zile și această vară. Poate fi începând cu luna iunie și până la sfârșitul verii. Aveți timp să vă faceți temele. Retrogradează Saturn, Pluto este retrograd. Saturn este tatăl lui Pluto. Saturn este Cronos, care este și tatăl lui Hades. Hades care era zeul lumii de dincolo. Deci orice situație care vă tensionează astăzi, vă frustrează, vă nefericește, se poate rezolva. Se poate rezolva. Am învățat că nimic nu este imposibil, Vărsătorul. Se pot produce niște mișcări de mase în aceste perioade. Putem auzi de evenimente. În zona relațiilor avem 3 de bâte, Regina de cupe și 2 de spade. În zona planului emoțional,
6 de bâte și soarele. Am spus în zona planului emoțional, la emoțional le punem. Dacă am descărcat așa informația, așa o punem. Și la material, lumea și pajul de spade. În zona relațiilor, 3 de bâte. Nu știi ce se întâmplă, ai o așteptare. Aștepți ceva. Dacă ești singur, te învăluie cumva frică. Nu știu când și cum se întâmplă. Nu știu cum și cât de iubit sunt. Nu știu dacă mai sunt iubit de cineva, dacă mai pot avea pe cineva. 3 de bâte îți spune că în funcție de cum ești tu, de ce spui tu, de gândurile tale, sigur că poți avea parte de iubire. Regina de cupe este ceva la nivel emoțional care aduce împlinire. Poate fi o persoană, femeie sau bărbat, după caz, care să se intersecteze cu planul tău de viață, cu misiunea ta, cu viața ta și să intrați într-o frumoasă poveste de iubire. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, așteptați să se întâmple ceva și veștile sunt bune. Pentru cei care simțiți că în aceste zile comunicarea este puțin anevoioasă, vă temeți cumva degeaba, să știți, vă faceți griji inutile. Este o frică aici, este și o alegere, dar este o alegere pe care să nu o luați din frică, să aveți încredere că puteți să rezolvați ceva. Relația voastră este durabilă. Asta este ce văd. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici cineva se pare că s-a izolat de voi și a ridicat un zid puternic. Este un zid clădit din frică. Cineva se teme de tine. Poate a simțit prea mult, poate a simțit prea intens. Poate așteptările tale de la această persoană au fost prea mari și această persoană nu a putut să te egaleze la nivel energetic. Și acolo s-a produs o separare. Dar trecutul cumva se poate discuta. Ne întâlnim cu trecutul nostru astăzi, fie la nivel de simțire, fie, uite, la nivel de amintire, fie pur și simplu putem comunica. Avem cavalerul de spade, putem comunica, o comunicare rapidă care poate apărea în viața noastră. Și uite că acest cavaler de spade are aici și o cupă și are niște flori de crin albe. Înțelepciune înseamnă crinul și cupa este iubire. Revin la sentimente mai bune. Atenție la gânduri, cei care sunteți singuri, pentru că ele ne creează percepția și percepția noastră manifestă realitatea în care trăim. Schimbați-vă voi tonusul, faceți lucruri bune, grădinăriți, vorbiți cu plantele pentru că ne aud, nu au creier, dar funcționează ca și un creier. Simt mirosul, ne simt pe noi, ne aud pe noi, au memorie. Vorbiți cu cine vreți voi, încercați să faceți activități care să vă ajute, pentru că puteți intra în acea frecvență, vă puteți alinia la o frecvență prin care să vă îndepliniți această nevoie emoțională de a fi cu cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, astăzi veți vedea că se înlătură ceva, dispare o tensiune, comunicarea va fi bună, nu va fi nevoie să vă apărați sau nu vă blocați, nu vă izolați, nu vă retrageți. Dacă aveți vreo provocare în cuplu, apare vreo mică tensiune acolo, vorbiți despre ea, pentru că energia se va mula pe nevoile voastre, veți vedea că situația se transformă încet, încet și că totuși ajungeți la un numitor comun împreună. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există o șansă ca cineva să vă salute, să vă dea un semn de viață. Avem moartea, situații care se transformă. Această clădire devine ori mai puternică, această fortăreață. Sunteți puternici, puteți avea aici în zona de relații ceea ce vă doriți voi. Atât că poate nu este acum momentul, uite, trebuie să lăsăm ceva să plece, trebuie să ne detașăm de ceva, de un mod rigid de a fi, de ceva anume. Să încercăm astăzi să pășim empatic prin lume, pentru că vor crește flori pe acolo pe unde trecem. Casa este numărul 4. Poate unii dintre voi trebuie să renunțați la stabilitate împreună cu familia voastră, trebuie să vă mutați și vă este teamă
Iar energia vă spune să nu vă temeți pentru că lucrurile se așează potrivit pentru voi. Poate alții dintre voi ați avut parte de o tensiune, uite, și este legată de copiii voștri, dar vedeți, aici avem în antiteză alb-negru, rece-cald. Situația se îmbunătățește. Este aici cineva din trecutul vostru care din frică v-a blocat, din frică s-a retras, din frică s-a ascuns. Și avem pajul de bâte, dar frica va fi deturnată de acea quadratură, mică tensiune dintre Marte și Pluton. Cineva își învinge frica sau se gândește să-și învingă frica. Și cei care sunteți singuri, trebuie să lăsați deoparte frica, grijile, orice dubiu, pentru că asta vă poate încurca. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, o veți scoate la capăt astăzi. Vi se așează toate lucrurile, vă liniștiți. Pot fi aici chestiuni care îi vizează pe partenerii voștri, pot avea niște proiecte pe care vor să le înceapă și sunt ei puțin șifonați emoțional. Uite, în vara asta sau în această perioadă cineva este foarte ocupat, dar după vă veți bucura de timp împreună. Lucrurile se schimbă, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este cineva care prinde curaj sau se gândește să facă aceste lucruri. Și avem 9 de cupe. Ce vă doriți se poate îndeplini, dar pășiți cu eleganță. O dorință, o sărbătoare, o invitație, un eveniment favorabil, un moment de bucurie pe care l-ai aici în zona relațiilor. Se poate manifesta în viața ta. În zona planului material, puterea și pajul de spade. Puterea să începi ceva nou. Dacă ceva nu funcționează, ai nevoie de un studiu, caută o informație. Caută și vei găsi, ne spune energia aici, pentru că, uite, obții o informație foarte valoroasă sau apare o idee, o șansă foarte valoroasă, de lungă durată, foarte stabilă. Nu îți pierde încrederea. Mergi înainte, să-ți fie mintea scut, fi lucid și coerent. Treci peste o situație dificilă, faetonul, progres, înaintezi, există progres și există o rezolvare. Foarte repede poți rezolva ceva. 8 de spade. Doar dacă tu crezi, ești dintr-un blocaj, niște lucruri care au fost blocate și care v-au stresat, nu contează ce, fiecare dintre voi își știe viața, se deblochează. Dacă aveți provocări la mașină, atenție la frâne, atenție la direcție. 8 de spade este blocajul minții noastre, mintea noastră, nu un blocaj din exterior. Temperanța. Aveți nevoie de echilibru, cum spune cartea asta, dar aveți nevoie și de moderație. Dacă cumva aveți vreun conflict aici, cineva vă stresează, vă displace, uite așa, vă uitați la fața omului și vă displace sau poate pe voi vă stresează cineva pentru că fața voastră nu este pe plac. Lăsați-i să facă fix cât pot, fix cât gândesc. Este aici nevoia de moderație. Dacă aveți niște cheltuieli, încercați să faceți liste, să nu cheltuiți mai mult decât aveți venitul. Se poate și cu puțin. Am văzut la bunica mea, am văzut la mama mea, cu bani puțini, ele aveau rezerve, mama în care. Se poate, se poate. Ce s-a infiltrat aici? Uite, vă eliberați exact cum am spus de acest stres. Dacă nu știați ce să faceți, vă simțiți plafonați, simțiți că nu progresați, se întâmplă aici ceva bun, se produce o schimbare, vă vine o idee sau pur și simplu o informație pe care o descoperiți. Vă oferă cumva acces către o rampă de lansare, către un culoar doar al vostru pe care să mergeți de acum înainte. Poate unii dintre voi lucrați prea mult sau a trecut prea mult timp de când
Această problemă persistă și uite, faetonul ne spune că este un progres aici. Ați zăbovit prea mult în acest stres și în acest blocaj de care vă puteți elibera în această perioadă. Job offer, oportunități noi, fie realmente de joburi, fie în afacere, chiar dacă sunteți în perioada de pensionare. Mintea și neuronii să vă fie mintea scut. Citiți, dezvoltați-vă. Nu este niciodată prea târziu. Niciodată prea târziu. Cea mai vârstnică prietenă a mea era vecină și ne-am împrietenit atât de tare încât era ca parte din familie. O chema doamna Maria, dar își spunea doamna Carmen și dumneaei venea și mi recita poezia lui Ceafărul cap-coadă, iar eu găteam și mâncam împreună. Asta înseamnă minte scut, să fii lucid. Poți face mai mult. Poți face. Avem aici, în zona emoțională, 6 de bâte și soarele. O victorie, o reușită. Ceva bun te așteaptă, ceva bun se întâmplă. Ai un mic succes, ai un mare succes. De ce să-i diminuez eu importanța? Este poate un eveniment la care mergi și te bucură. Este o veste pe care o primești și te bucură. Este un fel de Evrica, am reușit. Este o veste bună în zona sănătății. Te miști mai bine, te simți un pic mai bine. Este soarele sus pe cer și la mine acum când înregistrez, după ce 3-4 zile a fost când ploaie, când vânt. Iar aici voi aveți o reușită, câștigați ceva și vine din alegerea voastră. Ori alegeți voi să vă simțiți așa și să vă prioritizați, ori este o alegere anterioară care acum vă întoarce un rezultat bun. 2 de spade, uite, treceți peste această frică, poate fi ceva la nivel de relație. Ori spuneți gata, nu mai trebuie, ori cineva vine către voi cu optimism, cu zâmbete. Poate fi relația cu copiii, unde aveți un mic stres, o alegere de făcut. Împăratul și 6 de spade. Avem mult foc și mult aer. Un berbec și un leu. Poate fi cineva cu soare în berbec și ascendent în leu sau viceversa. Trebuie să iei tu o hotărâre și acea hotărâre te scapă dintr-o situație neplăcută. Sau hotărârea aceasta are legătură cu frica ta și cu faptul că ești presat puțin de timp să iei o decizie. Decizia ți este potrivită. Sau aștepți niște analize și te temi. Vei supraviețui. Asta mi-a venit să spun, sau vei trece cu bine peste. Poate trebuie să fii mai atent, poate trebuie să fii mai responsabil la sănătatea ta. Atenție la migrene și la dureri de cap care sunt amplificate de ceea ce trăim astăzi. Vă mai spun ceva, am fost ieri cu fetița mea în parc. Era bine, era sănătoasă. Când am trezit o dimineață să mergem la grădiniță, a tușit de 2 ori, dar este acea tuse hârâită, măgărească, cum se spune popular. Plouase și în parc era praf. De aici vin multe dintre viroze. Bun, talismanele. Elementul de surpriză. Astăzi avem la grad perfect conjuncția dintre Mercur și Uranus. Asta se traduce prin mentalul colectiv, din care astăzi te poți desprinde, pentru că ai clar vedere. Adică ești tu cu sursa direct, tu cu mintea ta, fără bruiaje, fără interferențe. Și îți vine o idee sau ai un download, o epifanie. Ascultă-te pe tine. Cineva care nu ți-a vorbit înainte îți vorbește, sau dacă înainte nu ți auzeai gândurile, nu ți auzeai vocea interioară, astăzi o vei face. Calculezi pe plus. Calculezi pe plus. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie o reușită a voastră și a partenerului vostru de viață sau a voastră în familie. Cineva să vă sprijine la nivel financiar. Avem moartea. O schimbare.
se schimbă ceva. Uite, ai o zi mai bună astăzi și din această zi bună te poți apuca să construiești această fortăreață, să-ți faci un plan financiar, să pui ceva deoparte, să te gândești la ceva, să studiezi măcar să vezi cum fac alții. Uranus este maestru, Uranus este sclipirea, este geniu și Mercur este învățăcelul. Folosiți-vă de această zi. Uite, să-ți faci temele pentru libertatea ta financiară sau poate fi aici un set de acte, o discuție, un nou capitol în relația ta de iubire care este liber, este lipsit de constrângeri. O sărbătoare la care mergi sau un atelier, o întâlnire între prieteni, unde stați de vorbă, faceți schimb de idei. O călătorie, în sfârșit, te poți desprinde de ceva vechi. Uite, roata destinului. Cineva te ajută, îți apare în cale, omul potrivit la locul potrivit, ai parte de un noroc chiar astăzi. Turnul și judecata este un șoc, este ca un fel de trezire la realitate pentru tine astăzi. Este energie de Scorpion și este și energie plutoniană, este și energie de Vărsător foarte multă. Astăzi pur și simplu parcă te trezești la realitate. Este ca și când te speli pe față și dintr-o dată vezi lumea, dar parcă are mai multe culori. Ești binecuvântat, o veste care te ajută, un mesaj care te informează și informația ți este utilă, ți este benefică. Urci un nivel, urci o treaptă, conștientizezi ceva, un gest, o acțiune de-a ta astăzi îți aduce înțelepciune. Ajutorul cuiva te ajută să vezi puțin diferit lucrurile. Este aici o schimbare de percepție care te ajută să evoluezi. O energie toxică care se încheie și are legătură cu pornirea ta în viață, cu trecutul tău, cu primii pași. Uite, care se transformă. O veste bună de la o energie masculină sau pur și simplu astăzi te simți bine, ai curaj, ai inițiativă, lucrurile îți merg, planurile se desfășoară conform așteptărilor tale. Noroc. O șansă și un noroc de remediere sau să reiei ceva sau pur și simplu să începi ceva ce îți place ție foarte mult. Elefantul este conștient de sine și sunt foarte uniți. Unde mai punem că am văzut un videoclip în care masculul ataca elefantul copil pentru că nu-l mai băga femeia în seamă. Poate aveți ceva de genul prin familie. Dacă partenerii voștri de viață n-au răbdare cu copiii astăzi, sunt și ei înșiși niște copii și au și ei nevoie de o mângâiere. Vărsătorul, simț civic, o eliberare, o conștientizare. Avem același sens, avem același drum, suntem înțelepți. Un prieten drag care îți întinde o mână de ajutor. Ești stea. Ori cunoști pe cineva important astăzi, ori este ceva foarte solar, foarte benefic care se întâmplă. Energie de leu multă. Te ridici, urci pur și simplu, urci mult. Cine este foarte jos aici? Sus, puteți. Cineva în haină de stat sau în vreo organizație din aceasta secretă sau, nu știu, prin masonerie poate fi. Sau descoperiți voi o informație care vă deschide orizontul larg, larg, faceți click, puneți cap la cap niște informații. Omul. Tu ești omul și aici este Jupiter. Și este Jupiter în Mercurii, în Gemeni. Măi, pe tranzitul ăsta, știu că s-a vorbit mult, dar să fiți foarte atenți, foarte, foarte, foarte atenți. La ce ascultați, ce faceți, ce se spune. Joi, ziua lui Jupiter. Joi este și o zi norocoasă, joi este și când filmez eu, pe care aveți frați. O veste bună în legătură cu fratele sau cu sora sau sănătatea fratelui sau o provocare pe care o are fratele, sora. Se ameliorează ceva aici și cineva pur și simplu te salută. Astăzi vorbești cu cineva cu cine nu ai mai vorbit de mult timp. Eu vă mulțumesc tuturor.
Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Revin cât de repede către voi cu semnele astrologice. Am planuri mari, dar mă adaptez după contextul pe care l-am și eu acum, ca tot omul. Vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine și nu uitați, puteți. Pe curând, pa, pa!